Merge sus, merge sus. Aici rămân? Îți dau la muie, bă, căcatule. Bă, te mai întreb o dată, aici rămân? E sigur? Bine. Și chem eu. Aici, fără mult. De ce faci mane? Dați-mi, bă, drum. De ce faci raport? Adevărat. Bă, păi dacă v-am întrebat de ce mă țineți aici, ci că o să vezi, să vezi, ce o să văd? V-am întrebat de ce mă țineți aici, fără motiv. Ce-am zis? Ai fost Ce doar mi-ai pentru că ai zis? fost suspect. Nu. N-a intrat la roleplay încă. Atare aici. Nu mai faci raport? Mersi, mersi. Te pup, mersi. Fugi? Da, da. S-a urcat în mașină. Dați-mă astea jos, ce dracu. Pe dacă ți le-am pus noi, Da, dar poți să mi le dai. nu pot să le dau. Că n-avem Ba cheile. da. Nu putem, că n-avem cheile, mă. Că n-avem chei. Păi da, dar tu ești suporter și poți. Nu pot. N-avem. Decât Raelu. Hai, bă, da. De la trial. Nu benițe avem. Câtă chelul? 6 lei. Chiru 6 lei! 6 lei, chiru de Pepe! Șase lei kilu de Pepe! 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 Ai 5 kg de... Bă, bagă-vă mâna într-un pepene acolo în spate și de la dânsul, domnule, o să vă coste 30 de lei. Ia uite bre, ăsta are 10 kg, să moară băieții mei. Bă, 60 de lei, bă, kilu! Pardon, 6 lei kilu, 60 de lei pe pepenele ăla. Marius, ne dai și nouă. Marius, Gata bre, ia-l de aici, de pe, ia-l de pe cântare. dracu. Mai vreți bă, Pepe? Bă, Pepen, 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 Pepen de vânzare. Oho! Domne, dacă nu urcați aici, am spus. acolo în spate, domne, albene, avem și verzi, avem și de toate. Bă! Uite. Peperele, bă! Peperele! Ia-l pe ăsta! Bă, Pepe, Bagă-l în căruță, pepereli! Bagă-l pe sus! Pepereli! Dă-mi, bă, peperele mai repede înapoi!
Că, Milogule! hai dracu jeguși, Milogule! futeți în cur toți de gherțuiuri și sunteți dați, bă. Stai că sun. Stai că sun la Calicăr, na. Bă, nu, fă ce vrei, dar nu mai tragi. Jur, nu mai trage în alt. Du-te la ăștia de la... Copii handicapați să vă iau mamele în pulă la tăi. Morții, mă, ți s-a spus. Putea să se rasa, mă. Că nu mai pot. Prostii morții, băi. Sunt